să mori. Tu poți să zaci mort într-un secret, îi doare în cont pentru că morții prind la noi. Tu poți să zaci mort, ești în prime time, le aduci bani, că we love the way you die, we love the way you die. S-a dus vremea când vindeau Hiri sau Monica, azi avem doar morți în direct pe Hepilica. Suntem dependenți și a început ca să ne placă, de când OTV-ul ne-a înnebunit cu cioacă. În 20 de ani n-am vorbit de Ceaușescu, cât în 2 luni de moartea lui Nenea Dolănescu. Azi televizorul îți aduce moartea în case, Simona și Măruță își dispută parastase. Pentru orice show un scenariu e perfect, dacă invitatul o să moară, moară în direct. Să faci bani din morți, asta e ceea ce se poartă, de-aia Mădălina e mult mai celebră moartă. Vrei să fii și tu și să apar mâine în cancan, dă acum pe gât un bidon de furadan. Ăștia suntem noi, acum ăsta ne e felul. Vrei autograf, hai să ne vedem la Tu poți să zaci mort într-un sicriu, îi doare în cont pentru că morții prind la noi. Tu poți să zaci mort, ești în prime time, le aduci bani, fiindcă we love the way you die, we love the way you die, we love the way you die. Michael a murit, peste tot vorbim de el, însă dacă era viu nu s-ar fi vorbit la fel. La fel cum Moș Crăciun este dependent de reni, telespectatorul nu poate fără pomeni. Vrei ca să ai rating, trebuie să prezinți o damă. Țânțăreanu a fost chiar la propria pomană. Până acum moartea aducea multă durere, acum aduce bani și scandaluri pe avere. La televizor morți apar până târziu, chiar avem reporteri ce transmit și din Sicriu. Presa de scandal nu o să ne lase baltă, vom avea curând știri și de pe lumea elaltă. Cică Carmen Hara are acum un proiect, trage să convingă morții ca să intre în direct. Nu mai avem rating, ne poate salva ceva, poate avem noroc să mai moară cineva. Tu poți să zaci mort într-un sicriu,